Bună dimineața! Vorbesc așa încet pentru că, deși pare că suntem în magazin, nu suntem în magazin, suntem la expoziție. La expoziția Caravan Motorhome and Adventure între 2 și 5 aprilie. Suntem în anul 2026. Suntem la standul nostru, înainte să se deschidă intrarea pentru public, în a doua zi. A fost ieri joi. Ca vremea, așa, ca să dăm așa o imagine, vremea nu a fost chiar cea mai favorabilă, cea mai bună. De asta vreau să mulțumesc tuturor celor care joi, o vreme cu ploaie urâtă, cu frig și așa mai departe, au venit totuși la expoziție, vizitatori vorbesc, care chiar n-au fost puțini. Și ăsta este un material, să zicem, de promovare atât a noastră, ca expozanți, cât și a fenomenului și a expoziției în general. Ca expoziție, cum am mai zis mai de mult, este forma supremă de exprimare a unei civilizații. Din păcate, civilizația noastră nu este chiar o civilizație foarte avansată, după cum se vede, adică nu suntem chiar acolo, dar, totuși, oamenii care suntem aici o ținem pe a noastră, știi, să iasă totul cum trebuie, cât putem. Aici avem un stand, după cum ați văzut, mai devreme eram în magazin, am venit, am făcut și un mic magazin. Am adus 4 autorulote. De ce 4 autorulote? Pentru că... Care 4? Stai puțin că 5. Nici eu nu mai știam. Sunt 5 autorulote de la cele 2 branduri care le vindem, Benimar și Autostar. Practic, am adus câte una din fiecare tipologie. Adică aici avem un Autostar Privileg 740, un semi-integral, cu pad central. L-am mai prezentat, de asta nu facem acum prezentările tuturor autorulotelor, dar trebuie să trecem așa puțin în revistă toată treaba asta. Mergem mai departe. Asta este un semi-integral. Aici vorbim, să zicem, de una din perle coroanei lui Autostar, și anume un Autostar Prestige. Și pe acesta l-am prezentat chiar de mult, deci este foarte bun, tot cu pat de mijloc. Să mergem mai departe. Nu vreau să insist prea mult pentru că nu ăsta e scopul. O să vedeți imediat care este scopul acestui mic material. În continuare avem un Benimar, cel mai scurt Benimar care există, are 6 metri, este o alternativă la camper van, pentru că are exact aceeași tipologie cu un camper van, doar că este cu pereții drepți, deci este mult mai spațios, cu baia, cu celebra baie modulară, care se transformă din toaletă în duș. Foarte bun și foarte, foarte practic. Și pe acesta l-am prezentat în, să zicem, episoadele trecute din The Dark Side of the Motorhome. Aici este un Passion. Un Passion care s-a vândut foarte bine, unul din cele mai bine vândute campere pe care le avem noi. Este un Passion, un Autostar Passion cu șasiu Alco, podele duble, camere 369 grinzi. E cam maxim ce se poate obține dintr-o autorulotă omologată în 3 tone jumate, 4 locuri. Cutii automate au toate mașinile care le avem aici. Asta are și motor de 180 de cai. Deci ăsta e cam maxim ce se poate obține. În sfârșit am venit la, să zicem, o premieră, pentru că avem aici un Benimar Sport 344. 344 este o evoluție a lui Tesoro 444. După cum am zis în episoadele trecute, fiecare cifră reprezintă ceva. 4 înseamnă, până la urmă, că este cu pad transversal. Este un camper clasic cu alcov. Acum, din ce am văzut și ieri, așa, și am stat de vorbă cu clienți interesați, în România nu este foarte popular, dar, atenție, pentru familiile cu copii este cea mai bună, de departe, cea mai bună tipologie, cu copii mici. Este de departe cea mai bună tipologie, camperul cu alcov. Bun, am înțeles, nu-mi place bula, nu știu ce. Nu-ți place una, a fi confortabil e cu totul și totul altceva. Evident că toată lumea vrea cu 3 copii să stea într-un van
micuț, dar care să aibă pat de mijloc, central. Nu se poate, evident. Matematica e simplă. Oricâte telefoane s-ar inventa, orice ai, matematica e matematică. Adică în 2 metri nu ai cum să faci 3. Dar mă rog, deci, avem un Sport 344, omologat, atenție, că și asta este o chestie ca lumea, este omologat în 6 locuri în versiunea standard. El este din gama UP. Acum, gama UP, am mai prezentat 340 UP, de exemplu. Gama UP este o gamă a lui Benimaru, o gamă specială, care se cheamă, da, My First Camper, adică primul meu camper. Adică, a zis așa, facem un camper care îl dotăm noi de la început, spre deosebire de celelalte tipologii tot de la Benimar, îl dotăm de la început cu verandă, cu senzor de parcare, cu o antenă de digital terestru, cu un televizor, cu un panou solar. E bine, toate chestiile astea sunt un pachet care se cheamă pachetul UP și un acumulator. Este un pachet UP astfel încât mașina asta, în momentul când ai dat-o jos de pe camion și ai descărcat-o, în secunda aia, dacă ai numere roșii, clientul poate să vină și să și plece cu ea. Pentru că nu-i trebuie decât, practic, o butelie. Și aia, o să vedeți mai departe, e așa cum semnul întrebări, s-ar putea să nu-i trebuiască nici butelie. Deci este o mașină funcțională din prima, spre deosebire de celelalte tipuri de mașini care trebuie să stea cel puțin 2-3 săptămâni în service pentru instalare de verandă, senzori și tot ce am mai zis eu. Deci este o mașină gata echipată, gata de drum. Este o mașină preferată de foarte multe firme de închirieri, pentru că acolo, fiind timpul foarte scurt și oamenii vrând să nu-și permit să stea o lună mașina, adică să vină, de exemplu, suntem în aprilie, mașina să vină în februarie, martie să stea practic neutilizată, neînchiriată, atunci ei preferă să-și comande mașina chiar la începutul sezonului. Acum suntem la 1 aprilie, a început astăzi sezonul, ei bine, mașina a venit acum câteva zile, este la expoziție, nu o să vă vină să credeți, luni, marți, ea va fi închiriată deja. Deci, mașina practic a stat neînchiriată 2 săptămâni, ceea ce este extraordinar, e maxim de rentabilitate. Și asta s-a putut face din cauza faptului că are toate echipamentele instalate, gata instalate. Foarte repede o să vorbim despre ea, pentru că nu avem foarte mult timp. O să arăt puțin ce înseamnă portbagajul. Scuze de rigoare, acum facem abstracție de toate materialele astea. Apropo, ce copil vine aici, o va primi nu știu cum se cheamă, o pălărie de țăran din Valencia. Așa am înțeles că se cheamă, așa ori fi țăranii la ei, merg cu pălăriile astea, habar n-am. Avem un garaj uriaș, eu așa ceva n-am văzut. Este la fel cu 444. Ăsta este cu patul care se poate ajusta pe înălțime, adică garajul se poate ajusta pe înălțime. Patul este deci culisant, acționarea este prin acest mecanism, este absolut uriaș. Aici chiar încap 4 sau 5 biciclete, fără niciun fel de problemă. Ce e interesant, la fel ca și la 444, este această ușă care permite accesul din celulă în portbagaj. Adică, pe scurt, nu e ca să intre populația, ci pentru a pune niște sticle sau lucruri pe care ai nevoie să să te servești rapid. Deci, asta este simplu aici. Construcția este clară, veranda este o verandă de 4 metri tule. Deci e arhi suficientă, nu nicio fel de problemă. Ușa, evident, la gama UP nu este cea mai deosebită ușă cu 7 închideri și așa mai departe, dar este o ușă care are un coș de gunoi, are și un geam. Dintre toate ușile de-astea care sunt, să zicem, entry level, iară, că știi, toată lumea știe că am o obsesie cu ușile, iar mi se pare o ușă ca lumea, pentru că, uite, se închide. Acum, ușii astea e posibil să-i trebuiască și o garnitură aici, deși nu cred, pentru că asta nu poți să-ți dai seama decât în mers. Dar mie îmi place cum se închide și îmi place sunetul. Adică e în regulă. Dar nu ăsta era punctul forte al acestui camper, pentru că, repet, este un camper de buget mic. Adică el se adresează unor familii cu copii mai mulți, respectiv, copii sunt destul de costisitori așa astăzi și atunci nici camperul nu are un preț foarte mare. Ușa, deci, este clasică. Ce este impresionant la camperul ăsta este living-ul. Deci de asta spuneam, îți place sau nu-ți place, are cocoașă sau nu are cocoașă sau nu știu cum, arată mai nu știu ce.
Totuși, living-ul ăsta este un living în care pot să stea 6 persoane. Deci este absolut uriaș și cel mai mare living pe care l-am văzut eu. Masa asta este foarte mare. Deci am mai văzut campere care au living-ul mare și masa mică. Sau masa mare și living-ul mic. Nu, ăsta chiar se zice, masa se asortează foarte bine cu living-ul. Uite, de exemplu, dacă stai aici, mai poți să stai liniștit încă 6 persoane, fără niciun fel de problemă. Dar m-am dus la living pentru că ăsta mi-a atras atenția cel mai mult. Și într-adevăr, camperul ăsta, când intri, îți atrage atenția spațiu. Băi, e spațiu, e mare, e tot ce vrei. La bord, acum este bordul de Ford. La Ford, el este destul de evoluat din punctul ăsta de vedere. În sensul că e modern, are tot felul de ceasuri, LCD, multimedia de 12 inch. Deci toate nebuniile astea care sunt acum moderne și pe care le dorește lumea, le are. După cum se vede aici, are cutie automată. De ce? Pentru că noi prezentăm astăzi versiunea de Sport 344 cu cutie automată și motor de 170 de cai. Această mașină vine în două versiuni. 1. Cutie manuală, motor de 130 de cai, omologat în 6 locuri, sau cutie automată, motor de 170 de cai, omologare în 5 locuri. Trebuie să stai un loc din omologare. Deci mașina asta are 5 locuri omologate. Nu a scos nimeni locurile din centuri, stați liniștiți, nu e problemă. E vorba doar de omologare. Omologarea se referă la omologare în 3 tone jumate. Avem acest loc care este absolut remarcabil. Nu-ți vine să crezi cât loc poate să fie într-o autorulotă. Alcovul este alcov clasic pentru toate gama Benimar. Este absolut încăpător pentru, dacă are 1,50 lățime, deci îți dai seama despre ce vorbim. Aici poate să stea chiar 3 copii, fără niciun fel de problemă. Interesant este că această autorulotă are particularitatea, ca și la Sport, la Tesoro 444, că poți să-i lași masa jos, da? Și poți să-i se mai poate face în compat aici. Nu o să fac eu chestia asta acum pentru că nu avem timp. O să simulez doar așa puțin. Deci masa se lasă jos, aici se mai face în compat. Există perne și se face un pat la nivelul ăsta, deci orice fel de copil se poate urca în el fără nicio problemă. Aș putea spune că este unul din puținele campere pe care eu le-am văzut care au 3 paturi. Adică ai un pat mare dublu acolo, sus în alcov, mai ai încă un pat mare aici jos. Ai 1,20 pe 2,30 m. Deci este arhisuficient, cel puțin pentru copii este arhisuficient. Și cum o să arătăm mai spate, patul posterior, să zicem, sau patul principal. O să ridic masa acum. Asta este un lucru extraordinar, mai ales pentru familie cu copii. 2-3 copii este arhisuficient și este foarte frumos. Mai ales, am mai zis și în perioada pandemiei, sunt multe familii care pleacă cu copiii fac homeschooling sau, mă rog, se cheamă ceva de genul ăsta. Deci lucrează de acasă și atunci chiar au nevoie de o masă de asta să-și pună caiete, să nu știu acum, mai e cu caiete, habar n-am. Caiete, tablete sau cu ce se mai lucrează astăzi. Deci e un lucru foarte frumos ăsta. Aici ai pus în living un geam, așa cum a făcut Benimar la toată gama de 7,40 m, pentru că ăsta este un camper de 7,40 m, cu un geam culisant, tocmai pentru că el poate fi deschis în timpul mersului. Deci cam asta spunem așa despre living, cu acest nou sistem de închidere care are un amortizor, bineînțeles că sunt soft close toate. Televizorul despre care am spus că el vine la standard, deci este inclus în preț. Această tipologie am avut-o și eu la un Mileo 242, după ce am găsit-o și pe la alte, la Mileo 263. Îmi place tare mult Joliul ăsta. Atenție însă, cei care îl folosesc, să nu uitați de fiecare dată când îl folosești, ai deschis și după aceea l-ai închis. Pentru că altcumva, dacă îi pui sticle la un viraj, s-ar putea să nu fie foarte bine. Ăsta este un punct forte în toată treaba asta. Panoul de comandă este panoul clasic de comandă al lui Benimar. Jos vedem ceea ce ne duce cu gândul direct la sistemul de încălzire, pentru că vedem că scrie Webasto și este butonul de încălzire pentru Webasto. Această mașină are încălzire diesel
de tip Webasto, aparatul este montat exterior. Atenție, diesel Webasto este, să zicem, astăzi, din punctul meu de vedere, este cea mai optimă variantă de încălzire în cazul în care dorești diesel. Pentru că e un aparat Webasto, este un aparat clasic, se face de, cred că de 40 de ani. Aici s-a acumulat foarte multă experiență, este foarte fiabil. Pentru o utilizare foarte îndelungată așa și foarte intensă, noi recomandăm schimbarea coșului de ardere undeva la 5-6 ani de zile. Da? Preventiv, ca să nu ai probleme. Deci asta e singurul lucru care îl pățești față de alți producători de încălzire diesel, unde nu e bine. Aragazul cu două ochiuri e foarte bun. Chiuveta așa. După cum vedem, deși este un entry-level, el fabrica nu a tăiat nimic din echipamentele de la modelele standard. Geamul este cel mai scump geam, se cheamă Dometic Deluxe, este cel mai scump geam care se produce. Pereții sunt fibră la interior, fibră la exterior, exact aceeași construcție, nu mai conține lemn. Deci este, părerea mea că este absolut la vedere și transparent ceea ce s-a întâmplat. Adică mi-a luat niște detalii, nu mai vopsită bara pe față și mici detalii. De exemplu, plasă de țânțarnare, dar nu trebuie să-i pui, dacă vrei poți să-i pui, putem să instalăm noi, că nu e o problemă, vreo 300 de euro. Deci a scos câteva din elementele care nu sunt neapărat necesare, dar în schimb ți-a dat niște elemente, de exemplu, veranda, cum am zis, panou solar, senzor de marșalier, un acumulator, care face absolut funcționabil camperul. Funcțional. Baia este deja clasică, pentru că este un duș foarte mare, este dintr-o bucată, așa cum am zis, pentru că familiile cu copii au nevoie de acest tip de baie de multe ori, pentru că copiii, dacă sunt la duș, au nevoie de asistență și atunci trebuie să stea cineva împreună cu ei, să îi ajute și așa mai departe. Toaleta este o toaletă Tedford C223. Din punctul meu de vedere, eu n-aș fi făcut dulapul ăsta, care e foarte încăpător, nu e o problemă. Eu nu l-aș fi făcut atât de mare, eu l-aș fi tăiat aici. Deci aș fi tăiat colțul ăsta pentru că aici este prea aproape de colț. Adică s-ar putea cu piciorul. Asta ca să găsești și eu ceva de zis. Dar haideți să ne întoarcem în partea asta, pentru că găsim iar un detaliu foarte bun, și anume unghiul uriaș. Deci uite de puțin aici ce poți să pui într-un dulap, bă, extraordinar. Ăsta mi se pare ca lumea. De ce spun? Pentru că eu pe mașina mea, pe primul Benimar care l-am adus în România cu 10 ani de zile, exact același lucru, așa era configurat, cu unghiul de ăsta mare și unul mic. Foarte mult m-am servit de el, foarte mult. Frigiderul este un frigider de 150 de litri, compresor, așa se fac acum, cu compresor. De ce? Pentru că am mai zis și în episoadele trecute, problema este de greutate. Dacă îl făcea cu amoniac, asta însemna că s-ar putea să mai piardă încă un loc. Aici avem dulapuri, dulapul de haine absolut uriaș, 2 trepte. Ăsta îmi place locul foarte mult, spre deosebire de predecesorului care se chema 346. Faptul că locul ăsta este foarte mare de acces în pat. Adică chiar ți-e foarte ușor să te urci. Deși pare că, domnule, un pat transversal, stai puțin că trebuie să sară unul peste cealaltă. Domnule, nu e chiar așa, pentru că este foarte mare spațiu de aici. Aș spune că zona asta de aici este punctul forte, împreună cu living-ul. Pe scurt, ca să terminăm, pentru că încep să vină vizitatorii, veniți la târg, veniți la expoziție, atenție, nu la târg, pentru că târgul e de fapt o altceva. Asta este o expoziție. Veniți la expoziție pentru că aveți ce vedea. Bănuiesc că și ceilalți, nici n-am apucat să mă duc să văd celelalte standuri, bănuiesc că și celelalte sunt la fel, adică tot au ce arăta. Până duminică, noi suntem aici, pregătiți într-un fel sau altul, să vă întâmpinăm și eventual să vă răspundem la întrebările pe care le-ați putea avea. La revedere! Haideți că încep să apară. Ceau! Pa, pa!